făcut așa și nimic nu mă doboară, orice mi s-ar întâmpla. Tare, tare, viața m-a N-am lăsat capul jos în fața nimănui și pe scara vieții am știut să mă sun. Pas cu pas, treaptă cu treaptă, fără ajutoare dintr-un. Am lăsat-o așa, am făcut pe prostul, că telefonul meu era de mult al vostru. Dar ce să fac, era de mult filat, așteptam de ăștia negru să fiu ridicat.